No, salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Paul. Azi vă voi învăța cum să faceți un server de Minecraft cu Hamaki. Mă lasă cu handicap-ul tău. Bun, în prima oară trebuie să vă downloadați Minecraft. O să vă și arăt site. Extrem să te lovească mai în cap. La propriu. Haide, doamne. Și orice versiune vreți, dacă este această versiune 1.7.4, downloadați-vă, dați here și vă duce pe torrent, vă downloadați cu torrentul, vă instalați și bla bla bla. După ce vi l-ați instalat, intrați pe el și, știți voi. Vi-l setați, intrați pe Hamaki și dacă vreți să vă jucați Minecraft cu un prieten, dați create a new network, aici băgați un nume, aici o parolă și repetați parola. Dacă vrea cineva să intre, dă aici join, numele și parola. Și uitați că așa o să vă arate casa, ce să cineva conectat. După aceea, vă duceți din nou pe internet, o să pun toate link-urile în descriere și căutați Minecraft. Scuzați-mă, dar sunt puțin rășit. Dați download here și dați aceasta Minecraft server 1.7.4. Eu nu mai downloadez pentru că am deja. Creați un nou server, un nou folder pe desktop sau unde vreți dumneavoastră. Și îl numiți server, nu știu cum.
bla bla bla. Holy fuck. Eza a ieșit din joc. No, am intrat. Și serverul vă va merge perfect. Numai că mie mi-era greu pentru că filmez. No, vă pup, ceau les!